Salutările mele și bine m-am găsit la un nou episod de iubitul nostru și frumosul Minecraft. Hai să luăm toate itemele înapoi și să începem. Am luat eu o grămadă de chestii, am mers off camera și am reușit să găsesc niște măgari, foarte mulți măgari. Bun, mă gândeam să iau și niște slaburi. Vreau să facem un foc de tabără. Nu știu unde e flint de stilul. Unde e flint de stilul ăla? Poate e sus? Da. Și îmi trebuie toate itemele înapoi. Bun. Pe toate le am. Bun. Aici în loc la sabie am nevoie de flint în stil. Ok, și mă gândeam să-l fac undeva pe aici. Cam aici. Pac. Tot asta. Pac. Asta. Pac. Pac. Ne, nu se potrivește. Bun. Ce am zis? Un flint. Dar dacă n-aș lua și eu foc. Ce bine. Și azi vreau să facem o piscină. De ce fac asta? Ok. Am pus acolo flint? Nu am pus. Așa. Bun. Bun, focul de tabără l-am făcut. Am nevoie de mult gold pentru că vreau să fac un catâr. Pentru că am avut nevoie de un cal și de un măgar. Și cum am nevoie de un catâr. Bun, am nevoie de mult gold. Și de cartofi. Cartofi cred că am în casă. Și azi vreau să facem și o fermă. O să apară și alte serii pe canal, nu doar Minecraft, dar încerc să țin canalul cât mai sus și de aia. Am niște jocuri super tari, niște shootere, am un joc horror. Wow, și ce-i cu lagul ăsta? Am mai multe chestii, dar acum îmi trebuie morcovi. Morcovii erau aici, ba nu, sunt sus. Morcovi. Ajunge. Pac. Și îmi trebuie nuggeturi. Ca de nuggeturi să fac morcov de aur. Și din morcovii de aur înmulțesc un măgar cu un cal. Feed. Eu vreau să-i dau feed, nu să-l omor. Feed. Un cal pe aici. Cu feed. Acum să văd cum îl mut pe ăla. De asta e așa. Feed. Feed. Atât morcovilul. Mai duc să mai am. Tec, parcă mai avem morcovi. Mai am morcovi. Perfect. Mai întâi să dorm și după aia. Îmi place să lucrez pe timp de noapte. Și filmez 3 episoade, unul după altul, pentru că n-am ce face. Facem tot. Bun. Hai, toți cai să vină. Deci, dau feed la tine. Bă, feed. Feed. Feed, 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 feed. Uf, am nevoie.
frate, și un cal. Vezi caie. Uite, ăștia. La tine. Și la tine. Nu vreau să dau pum. Vreau să dau feed. Bă. Pac. Du-te la măgarul ăla. Mamă, ce l-am aruncat pe ăla. Gata, am enervat. M-am mai calmat. Mă, ești un cal de companie. Hai, mă. Mamă, dar trebuie să dau de mâncare. Altul. Tu. Nu știu. Uite, ăla negru îmi place. Bă, bine că nu știu. Nu știu dacă mă dai jos. Așa. Bun, pac. Bun, mă trebuie un măgar. Un măgar avem aici. Nevoie de un crafting. Bun. Crafting. Normal că n-am nuggets. N-am gold. Gel, du-mă până acasă. Tu du-mă acasă, nu te învârti pe aici. Te terez, îți spun. Ia! Hai. Am ajuns, hai. Du-te și ia gold. Aur, cum vreți voi să spuneți. Bun. Încoace. Ce tu te-ai dat pumni? Mergi. Titrez. Fii cu minte. Piu. E crafting-ul ăla. Treci. Bun. Nugget. Bun. Cred că... Atâția morcov. Cred că ajung. Hai că trebuie să-i pun un slot bar. Bun. Acum.
tu. Cu tu. Merge! Feed și feed. Și nu mai am morcovi. Ok. Să-mi iau doar măcar și atât. Poate trebuie să-l îmblânzesc. Ok, te-am îmblânzit. Nuggeturi, multe nuggeturi. 4 că ajung. Feed. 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 Hai, frate, odată. În sfârșit. Încă târ. Golden nugget. Perfect. Cum le iau pe asta cu mine? Pe asta trebuie să le iau cu mine. Stai că ăștia nu plec nicăieri. Trebuie să fug repede. Bună, mergi, cum tot episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Pa!